țării noastre, aliniere la drapel. 2. Voastră zi de școală. Vă dorim sănătate, să creșteți mari, frumoși, așa ca cei din clasa nouă care v-au adus de mânuță, să fiți bravi, băieți și frumoase zâne cosânzene. Mai, va veni tot. Iarăși a venit toamna pe ploaiele noastre, se simt chiar din prima zi, iarăși au început să cadă frunzile, cineva le numără, cineva se bucură că cad, cineva nu prea se bucură, dar o singură bucurie avem pentru toate inimile noastre. Faptul că se începe un nou an de studii. Se începe o nouă treaptă pentru fiecare dintre voi, elevii și profesorii. Ce pot să vă doresc eu anul acesta? Să cuceriți culmi mai înalte decât anul trecut. Să căpătați cunoștințe mai multe decât anul trecut. Să aveți succese mai frumoase. Să înscrieți performanțe mai înalte, să aveți căderi mai puține, dar urcușuri mai multe. Sper că anul acesta să fie pentru voi un an care va rămâne în memorie pe mult timp. Mă adresez îndeoseb profesorilor, cei care, după cum a spus și Cristi, vă aduc vouă înțelepciune. Căutați anul acesta în desaga dumneavoastră și împărțiți la fiecare înțelepciunea cea care îi va ajuta pe viitor pe acești frumoși copii să ajungă în culmea frumosului, în culmea deșteptăciunii. Elevilor le doresc un drum bun și sper că anul viitor, la sfârșit de an, când vom face totalurile, la 31 mai, să ne bucurăm de succesele și realizările voastre, să ajungem într-o componență cum am început anul, să fim remarcați de lumea care ne înconjoară pe noi și voi să duceți faima gimnaziului în toate direcțiile Republicii noastre. Într-un ceas bun, dragi elevi și dragi profesori. Înțelepciunii din țara divină aduc flacăra plină de lumină. La voi, copii se de carte, bucuria inimii spre ampate. În septembrie să aprindem din nou lumina cărții veșnic ecou. Am mai adus cu flacăra minune și pe zeița înțelepciunii. Bine v-am găsit sănătoși, școala de copii frumoși, cu părinți străduitori și cu harnici profesori. Eu, zeița înțelepciunii, coborând din amea lumii, am venit la voi, copii, să vă semăn bucurii.
Viața este mai frumoasă când înțelepciune în casă, cât veți fi pe asta lume adunați înțelepciune. De la mamă, de la tată, de la cântecul din vatră. Ascultați de mii de ori, dragii voștri profesori, căci se săvârșesc minune, dăruind înțelepciune. Veniți cu dragă în asta școală, v-am adus mare comoară. Strici de-a întâia frumușei, curioși și cuminței, și se torci de înțelepciune din a cărților minune.